Niște întrebări acolo, ceva? Legate de Chișinău. De dumneavoastră? Ai, dumneavoastră, veni de mine, na. Puteți începe voi. Puteți să începeți, na, mă? E adevărat că vă place să banați câinii? Da, că sunt smart 2 boi sexy. Hai, bă, cu întrebările, că n-am timp să stau doar cu voi aici. Domnule King, ce fel de muzică ascultați? Ce fel de muzică? Ia tigaia, na tigaia, ia tigaia, na tigaia, mă bate mamă cu tigaia în cap. Muzica aia, bă, populară, ia tigaia, când o pun, parcă mă luminez la față. Nu știu. Sunteți cam prost, cred asta. Dumneavoastră le-ați porăs? Poftim? Da, asta-i. Asta este, o ador. Asta ascultați dumneavoastră la mine. Da. Da, auzi, Alexuțu? Ia zi. Dar de ce vrei să fiți nesâmțit să-mi furați mie poza? Am găsit pe Facebook dumneavoastră personal. Dar nu trebuie, de ce să fiți nesâmțit? Sex, perversul tău. Trebuie să fiți băiat de la Chișinău. Ciucăr! E melodia dumneavoastră preferată, nu? Tigăla de ducere Draiciucăr! Iuhu! Zărulie! E tigaia, na tigaia, ia ziceți. Ați întrebat? Da, mamă, cu tigaia în cap. Și pe mine. Dacă tot ați fost în vacanță, ați făcut și dumneavoastră baie sau tot la botez? Am făcut un selfie lângă o capră bătrână, care făcea bă. Dumneavoastră cum o să vă faceți baie? Domnule Florin Marena, avem o întrebare de la Alexandru Ger. Umblă la Ger sau ce? Nu, Alexandru Ger. Ger. Sau Alex aici. Alex Hirona? Alex aici, da, Alex aici. Ce cu el? Că pare Ce părere aveți despre diferitul și nasul lui? Diferit are nasul ăla, parcă are un nas cât o cortină, frate, de-aia întinsă 10 km la rând. Dar are o față așa de drăgălaș, dar îl strică nasul, frate. E cam urât, na. Da, faceți frumos om de pe pământ, nu? Faceți o diferență dintre mine și el, să... Acum fără... Dumneavoastră sunteți mai frumos. Nu vreau să mă laud, dar na, eu sunt mai frumos. Îmi place să fiu smart. Domnule Kinky, vreau să vă dau o veste proastă, nu mai joc pe serverul dumneavoastră. La serverul meu nu mai este. Dar ați zis pe forum că o să deschideți unul zilele astea din nou. Da, știu, dar poate o să vă apucați cu cea mai mare plăcere. Îmi place să joace așa pe serverul meu Alexir aka Warrior Corporal, Alexuț aka Sora Lame, Kinky, Chris aka Sora BM. Îmi place să vorbesc cu ei. Da, despre înceană pe șaman aură, ce părere aveți? Foarte bun, dă pe răget că nu dau eu pe aură, ești nebun? Nu știu cum îți face șamanul ăla așa de bun. Are un mentalame, mental cu magii de sora, ce părere aveți? E bun și ăla. Și, am auzit că vreți să implementați noul caracter Wolf. Da, și o nouă grădina frumuseții. Mapa grădina frumuseții? Parcă era Valea Frumuseții, nu, Livada. Livada cu mere care strălucesc. Nu era Livada frumuseții? Cumva Livada cu mere care strălucesc nu este cumva gura dumneavoastră? No, pardon, mă scuzați. Sunteți cam prost, nu? Am gândit că n-ați prăjit. Am mâncat la Chișinău. Aveți mâncare? Dumneavoastră cu ce ați fost bătuți? Cu tigaie în cap. Alte întrebări? Vreau să ne povestiți mai mult din vacanța dumneavoastră. Păi vacanța mea a fost așa, am ajuns la Chișinău. M-am cazat la o casă, după aceea am mers și am strâns la stog, am dat la capri, după aceea am fost cu calul pe deal, după aceea l-am înghiat leac la coiuță, l-am castrat, frumos, după aceea m-am relaxat. Dumneavoastră în ce oraș trăiți?
orașul nu există canal. Domnul Chinchi, cât mai e găina? O ultimă întrebare că trebuie să ies. Poftiți? Cât e găina? Cât e găina? Da. Păi pentru mine 2 capa. Pardon, m-am învățat cu prețurile. 10 lei. Și deschideți meeting-ul? De Da, da. Da, da. O seară frumoasă. Mulțumim. La revedere.